Patinoarul artificial a devenit o atracție pentru severinenii de toate vârstele. Pe lângă faptul că fac sport, pasionații de patinaj se și distrează în aer liber. Avem o veste bună și pentru cei care încă nu știu să patineze. Dacă încă nu știți să patinați, în acest weekend aveți ocazia să învățați gratuit, atât sâmbătă cât și duminică, începând cu orele 10, la patinoarul din Robeta, Turnul Severin, se va organiza un curs gratuit de inițiere în patinaj. În primul rând trebuie să aibă o poziție corectă, ca să evite orice risc major de a se accidenta. Și pe urmă, primii pași, alunecarea în sine, câteva figuri de bază, întoarceri, frâna, ca să se descurce fiecare copilaș sau, indiferent de vârstă, că acest sport se practică de la orice vârstă. Pentru mulți severineni, cursurile gratuite de patinaj reprezintă șansa ideală să învețe să-și mențină echilibrul pe gheață, dar și să facă piruete. Cu siguranță mă interesează acest curs și voi veni și sâmbătă și duminică de câte ori am posibilitatea la acest curs de patinaj pentru a învăța să merg mult mai bine decât merg până acum. Mâine sunt liberă de la grădi și vin aici de dimineață să învăț să patinez cum trebuie. În weekend, patinoarul este deschis între orele 10 și 22. Intrarea, care include și închirierea patinelor, costă 10 lei pentru adulți și 5 lei pentru copii. Pentru cei care vin cu patinele de acasă, tarifele scad la jumătate. Pentru micuții de până la 7 ani, intrarea este gratuită.